Cum Instagramul face parte din viața noastră, a fiecărui individ în parte cam 8 ore pe zi de pe Instagram. Cea mai importantă nevoie pe care eu am avut-o a fost pentru că sunt o persoană foarte activă. Din cauza pandemiei nu am mai dus un stil de viață chiar cu să mă duc să dansez. Nu-mi place să mă duc la sală absolut deloc. Nu sunt genul să alerg în parc sau pe stradă sau nu mai știu eu. Și am simțit nevoia, pe lângă o dietă sănătoasă, de ceva în plus, de ceva care să mă ajute într-un timp foarte scurt. Foarte multe proceduri, foarte multe aparate. Am fost de la foarte multe clinici cu tot felul de aparate, care mai wow, dar fără niciun rezultat. Deși am ținut cont de fiecare aspect sau de fiecare cerință pe care mi-au oferit-o în momentul în care am folosit, dar nu. Da, sunt foarte mulțumită. Încă de la prima ședință am venit cu un mic stop, dacă aș putea să spun, venind și cu un istoric în spate care nu m-a ajutat foarte mult, dar după prima ședință, vizibil, pielea și fermitatea picioarelor, pentru că la picioare am avut prima ședință, a fost ceva wow. Și nu pe centimetru, deși te măsoară înainte, la început, la sfârșit, nu. Vizibil s-a îmbunătățit încă de la prima ședință. De la prima ședință, pe lângă pielea fermă și elasticitatea pe care am văzut-o, ulterior n-am făcut foarte multe, cred că 4 sau 5, chiar nu știu câte ședințe am făcut, dar ulterior, după prima ședință, am văzut în oglindă acei centimetri, cred că la a 3-a ședință m-am uitat în oglindă și am văzut acei centimetri în minus, de care am fost foarte mândră. Aș recomanda tratamentul tuturor. În primul rând, l-aș recomanda mamei mele, care este cea mai importantă persoană pentru mine și cred că pentru toți. L-aș recomanda să vină odată, să lase în spate tot ce știm noi despre aparate și funcționează și nu funcționează. Să vină o singură dată și să vadă într-adevăr ce înseamnă un aparat minune. Cafea bună, foarte bună cafeaua. O prietenă pe care am câștigat-o datorită intrării mele în salon și muzică bună. Un playlist care va rămâne între mine și Dana.